Bună dimineața! Ia uitați, la mine s-a întors iar iarna. E a 4 sau a 5 la episod în iarna asta, care am avut zăpadă. La mine când ninge la munte, ninge și la mine. Sunt într-o zonă de deal mai înaltă, de la nivelul mării. Deci la nivelul mării sunt 560 de metri altitudine. E cel mai mare deal din România. Se cheamă Dealul Mare. Ce-or face albinuțele acum, ele știu. Urât acum în martie, trebuie să înflorească copacii. Deja zarzărul o mai pocnit pe ori pe acolo, din sat. Să vedea dacă va ține floarea sau nu. Oricum la mine nu m-am uitat, dar ne întoarcem și o să vedem câte grade sunt termometru. Totul e alb. Asta e. Acum să vedea cât a ține. Uitați albinele care sunt puternice. Deja căldura din sub, uitați cum topește zăpada.